Bine v-am regăsit la German for Free. Astăzi vom vorbi despre prepoziții și vom încerca să răspundem la întrebările wo și wohin. Fiindcă i-am promis lui Gabriel că voi vorbi în curând despre prepoziții, vom începe astăzi cu partea complicată a lucrurilor. Prepoziții care iau atât cazul dativ cât și cel acuzativ. Cazul dativ răspunde la întrebarea wo, adică unde. Aceasta exprimă o situație sau o stare. Arată locul fără mișcare. Am simbolizat prin acest omuleț. Cazul acuzativ va răspunde la întrebarea wohin, un fel de încotro. Exprimă o mișcare, o deplasare. Și am folosit un omuleț care merge. Să vedem. Totodată în această lecție vom recapitula și locurile în care putem să mergem. Mă refer la magazine, la fel cum am învățat în lecția anterioară. Așadar, ich gehe auf den Markt, mă duc la piață, ich gehe in die Metzgerei, mă duc la măcelărie, ich gehe in die Bäckerei, mă duc la brutărie, ich gehe in den Supermarkt, mă duc la supermarket. Wohin cere acuzativul. Der Laden, magazin sau prăvălie. La dativ vom avea Ich bin im Laden. Observație, im este o prescurtare a lui in dem. Der Laden este la formă masculin, de aceea, la cazul dativ, vom avea dem Laden. Așadar, ich bin im Laden. La cazul acuzativ, der de la masculin se transformă în den și vom avea ich gehe in den Laden. Mă duc la magazin. Sunt în magazin și mă duc la magazin. Probabil vă va fi util să recapitulați în prealabil formele articolului la acuzativ și dativ. Das Geschäft, magazin sau afacere. Ich bin im Geschäft, cum am văzut și mai adineauri, in dem Geschäft, sunt în magazin. Wohin? Ich gehe ins Geschäft. Ins, la fel, este o prescurtare, in das, ins. Ich gehe ins Geschäft. Der Supermarkt, magazinul universal. Der Supermarkt. Ich bin im Supermarkt. Ich bin in dem Supermarkt. Sunt la supermarket, în supermarket. În cazul acuzativ, ich gehe in den Supermarkt. Mă duc la magazin, în sensul de în interiorul acestuia, deci intru și fac cumpărături, și putem spune și ich gehe zum Supermarkt, zu dem, zum, ceea ce va însemna mă duc la supermarket, dar nu intru în el. Rămân în fața acestuia, de exemplu, când am o întâlnire. Da? Mă duc la supermarket și mă întâlnesc acolo, în fața acestuia, cu cineva. Nu intru. Ich gehe zum Supermarkt. Așadar, in den Supermarkt se referă la faptul că intrăm în clădire, iar zum Supermarkt, la supermarket, se referă la faptul că mergem acolo, dar nu este neapărat nevoie să și intrăm în el. Der Markt, piața. Ich bin auf dem Markt, sunt la piață, auf dem Markt. Și ich gehe auf den Markt, mă duc la piață. Die Bäckerei, brutărie, observăm, este la feminin, așadar, la dativ,
vom avea articolul der Bäckerei. Ich bin in der Bäckerei. Sunt la brutărie. Iar la acuzativ rămâne neschimbat. Ich gehe in die Bäckerei. Wohin? In die Bäckerei. Să revedem cum se conjugă articolul în cazul acuzativ și dativ. La masculin vom avea der Mann, den Mann, dem Mann. La feminin, die Frau, der Frau. Neutru, das Kind, dem Kind. Plural, die Kinder, den Kindern. Pentru cei care folosesc metoda de memorare mnemonică, o scurtă observație. La nominativ avem reze, r-e-s-e, acuzativ n-e-s-e, neze, la relativ m-r-m-n. Atât pentru astăzi. Data viitoare vom vorbi despre Mahlzeiten. Und jetzt gehe ich auf den Markt. Bis nächste Woche. Tschüss.